Seria prezentărilor la Saffiano continuă. Aceasta este Teia Saffiano, în două culori. Voi ați iubit în două culori acest model și mai ales că e Saffiano piele premium, calitate super faină, 319 lei. Avem cliente din București care ne scriu în continuu și așteaptă pe Teia Saffiano. Chiar trebuie să le anunț că a sosit Teia Saffiano. Atât de frumoase culori și atât de multe vor veni, multe culori vor veni, tau pe închis, deschis. Rămâneți cu ochii pe noi, că o să vină foarte multe la Teia Saffiano. Dar ce să mai spun acum de frumoasa această gentuță, este baby Teia, nu intră telefonul. Dacă chiar vreți să vă intre telefonul, atunci luați-o pe aceasta, mini Teia. 269, 289, dar măcar sunteți sigure că vă intre telefonul. O avem și pe culoarea gri, atâta